Și suntem la rubrica La Taifas cu Evelin Marinov. Astăzi vom sta de vorbă cu una din cele mai bune prietene ale mele și anume cu doamna avocat Viorica Enache și mulțumim că a acceptat această invitație întrucât este foarte ocupată având această profesie. Bună, Viorica! Bine venit! Bine ne-am găsit! Mă bucur să te revăd în partea timp. Exact! De ce am spus că e prietena cea mai bună? Pentru că am avut o perioadă în care am împărțit la locul de muncă scena. Dar lăsăm această surpriză pentru mai târziu. Deocamdată să-i punem câteva întrebări. Viorica, care a fost primul tău job? Primul meu job a fost la Comisia Națională pentru Statistică, dacă îți poți imagina, undeva pe la 19 ani, făceam redactare computerizată. După aia m-am mutat la o editură. Așa. Și acela a fost un moment în care drumul meu a luat brusc o altă turnură, pentru că mi-am cunoscut viitorul soț. Deci te-ai îndrăgostit! Da, aș putea spune că pentru mine circul a fost un drum al inimii, de la capăt circul la final. Circul. Dar de ce circul? Pentru că mi-a rămas în suflet, pentru că sunt nostalgică. Ori de câte ori începe stagiunea, în luna martie, de sărbători și probabil și în fiecare zi cu soare, pentru că erau momente foarte plăcute și în timpul verii, evident. Adică ți-a plăcut al treilea tău job, să înțeleg, și ai ajuns la el prin fostul tău soț, să înțeleg, și nu numai, prin sora ta, nu? Ceva de genul? Povestește. Da, am ajuns printr-o hotărâre comună, cineva trebuia să renunțe la drumul pe care l-avea de parcurs. Soțul meu se afla în acel moment în circ, el era acrobat și atunci am fost eu cea care am renunțat la ceea ce făceam în acel moment și la proiectele mele, de altfel. Și am spus, da, vreau, da, pot, voi merge împreună pe drumul ăsta. Este foarte adevărat că am fost încurajată în acest demers și de sora mea, care și ea la rândul ei era acrobată, de atât din intermediul ei l-am și cunoscut pe soțul meu. Deci să înțeleg că, de fapt, tu ai renunțat, dintr-un fel, la cariera pe care ți-ai dorit-o atunci, să-ți urmezi soțul, pentru că soțul tău pleca în turnee lungi și ar fi însemnat să stați despărțiți prea mult timp și atunci ai intrat în această artă a circului, care, bănuiesc că nu-ți pare rău și te-a fascinat, așa cum ai spus și mai devreme, că ești nostalgică. Ce ai făcut tu acolo? Spune-ne! Aș vrea mai să completez un lucru, da, într-adevăr am acceptat o provocare. Cred că în tinerețe tot acceptăm această provocare cu mult mai multă ușurință, iar eu am acceptat această provocare. Ce-am făcut la circ, am urmat mai multe discipline, am făcut și hambortiș, am făcut și perș, am făcut și trapez, dar am încercat să mă acomodez și într-o trupă de basculă. Super! Acum să explicăm repede număr de perși. Este acel număr prin care porterul de jos, respectiv soțul, avea o prăjină pe frunte și o balansa pe frumoasa Viorica care urca sus și pe executa elemente acrobatice. După care a spus că a făcut număr aerian. Știți ce este număr aerian? Când stai suspendat în cupola circului și tot așa soțul o ținea de mâini ca să facă alte acrobații în aer. A zis că a făcut număr de hambortiș, care înseamnă că era o banchină formată din doi oameni, ea stătea deasupra, o arunca, făcea un salt, revenea la loc și, bineînțeles, și număr de basculă, respectiv acel aparat prin care ești catapultat, cineva sare și bate într-o parte ca într-un balansoar și te împinge și tu stări în aer și aterizezi pe coloană. Wow, doamna avocat! Deci cum ai trecut tu de la atâtea emoții prin aer la alte emoții aici la birou? Momentul decisiv a fost pentru că am trecut cu ușurință, dar nu am trecut cu ușurință pentru că a fost destul de grea adaptarea. A fost primul aspect dificil a fost să mă obișnuiesc cu viața sedentară. Pentru că poate că publicul știe, dar cetarii au o viață nomadă. Uh-huh. Al doilea a fost să încerc să înțeleg de ce se folosește noțiunea de circ în sens peiorativ. Politicienii fac circ, doi vecini se ceartă și fac circ în fața porții, când arta circului este realmente o artă și presupune foarte multe sacrificii. Exact. Mi-a fost greu să mă adaptez
vieții de cel, dar mi-a fost foarte greu să revin la o viață sedentară. Cred că asta a fost prima provocare. După care, evident... Dar care a fost motivul pentru care ai întrerupt circul? Motivul pentru care am întrerupt circul a fost că am devenit mamă. Felicitări! Știu că ai un băiat foarte frumos să străiască la facultate, acum, deja mare. Mulțumesc, la fel. Și că nu mi-am dorit, adică nu mă vedeam într-o viață normală cu copilul. Cu turneu peste noi. Da, ai vrut să te așezi la casa ta. Da, într-adevăr. Am vrut să devin sedentară, să nu fie nevoie. Și cum ați hotărât să aveți copilul? Adică în timp ce erai aprobată la circ sau după? Da, ca urmare a fost un semnal de alarmă, ca urmare unui eveniment tragic. Aha. Care s-a produs atunci în circ. Respectiv, una dintre colegele noastre a căzut de la trapez și, din păcate, nu a mai putut, a rămas sterilă, nu a mai putut să facă copii. Și atunci, într-adevăr, ne-am speriat foarte tare, am spus că este momentul să ne hotărâm dacă dorim să devenim părinți sau nu și să o și facem și ceea ce am și făcut, da, devenim părinți. Felicitări! Ce să zic, că momentul în care te hotărăști să devii părinte este, vezi, în cazul tău a fost: dacă, Doamne ferește, pățesc ceva, cad și nu mai pot după aia să am copii. În cazul meu a fost: băi, ajung prea bătrână, am deja 28 de ani aproape și zic, trebuie acum! Adică, și să știi că evenimentul s-a produs între spectacole, nu altfel! Da, mi se pare altfel, ne-am împărtășit aceste momente atunci, da? Și nu o să uit că Rebecca, fata ta, este născută cu o zi înainte de ziua mea de naștere. Deci nu am cum să uit lucrul ăsta. Da. Ce să zic altceva decât că viața ta a fost plină de o trecere așa, de la un job la altul, de la turnee la a sta acasă, de la intra în instanță. Adică, ce încurajezi tu oamenii? Că, uite, tu ești un exemplu viu prin care spui: dom'le, știi, asta am început, asta sunt, am o vârstă, nu mai pot. Nu, în viață poți orice. Tu ești exemplul acesta. Uite prin câte joburi ai trecut și pe toate le-ai reușit cu brio. Te felicit. Ce transmiți? Mulțumesc. Deci, n-aș spune că realmente poți orice. Poți să faci orice, aș vrea să merg pe lună, nu pot să o fac, însă... Încă n-ai banii să mergi pe lună, dacă ai banii poate ajunge acolo. Trebuie să... Da, poate că ai dreptate. Trebuie să accepti provocările cu care îți vine viața. Eu am acceptat provocarea și nu îmi pare rău că am făcut-o, iar eu îi încurajez pe toți tinerii să aibă răbdare, pentru că vine momentul acela în care vor ști care este calea pe care doresc să o urmeze. Nu spun că eu nu am știut atunci când am intrat în circ că mă așteaptă... trebuie să fac față multor provocări. Nu, sau că am făcut-o, că nu m-am gândit că voi schimba cariera. Ba da, din primul moment în care am pășit în cer, m-am gândit și la faptul ăsta, că voi schimba cariera. Dar trebuie să ai răbdare și pasiune, dorință, pentru ce vrei. Și... Da, exact. Și să nu înlături provocările. Asta, cred că asta e stupit pe tine, să nu înlături provocările, să aibă răbdare, pentru că alegerea pe care o vor face va fi cea corectă. Sunt convinsă de asta și vreau să vă zic că dacă vreodată aveți probleme, nu ezitați să contactați pe doamna avocat Viorica Enache. Îți mulțumesc foarte mult că ai fost alături de noi astăzi și îți doresc mult succes în noua ta profesie. De fapt, nu e chiar nouă, o ai de mulți ani, dar până ești la pensie. Și eu vă mulțumesc că ați venit la mine. Cu mare drag. La revedere! La revedere!